atenția! TDSRL vinde, asigură instalare și servicii pentru sisteme de alarmare contra infracției, de supraveghere video și control acces, calculatoare, copiatoare și imprimante, case de marca fiscale și aplicații POS, cântare electronice, centrale telefonice, stații radio, aer condiționat. TDS asigură piese de schimb și consumabile pentru toate echipamentele din ofertă. Evoluția înseamnă dezvoltare și civilizație. Acum, civilizația în comerțul cu materiale de construcții poartă în Gorj un singur nume, Depozitele Max. O nouă atitudine, o nouă prezentare pentru toți gorjeni. Când vii la Max cu lista materialelor, acum e mult mai plăcut și mai ușor să le găsești pe toate. Și nu glumim, la Max găsești absolut totul pentru casa ta. Și pentru că respectăm clienții, toate mărfurile sunt expuse pe categorii, iar echipa noastră de consultanți te ajută cu orice fel de informație despre produsele și serviciile noastre de livrare și transport. Despre prețuri vă spunem doar atât. Sunt printre cele mai mici de pe piață. Max, Bulevardul Ecaterina Teodoroiu, numărul 214 sau pe strada Narciselor, numărul 35. Max, pentru casa ta. Atâtea emisiuni cu nenorociri și vești rele, o să facem aici, la Tele 3, o emisiune de joc și voie bună. Sunt Narcis Daju și vă aștept în fiecare joi de la 20:15 la Panoul de Onoare. Tu ești mulțumit de societatea în care trăiești? Ei sunt fericiți în societatea pe care o conduc. Pot să mă și laud puțin, dacă îmi dați voie? Că fac, dar spun din suflet și din inimă. Seara încă o dată, noi ne mai salutăm o dată. Tu plătești taxe și impozite. Căutați-vă în buzunare, acum fiecare. Ei gestionează banii publici și iau decizii pentru tine. Noi... acolo la guvern, să știți că avem pericolul ăsta. Gândim de fiecare dată sume mari, nu știu câte milioane. Te simți reprezentat, protejat și respectat în țara ta? Da, și spusei să vă caute, deci dacă nu vă căută astăzi, mâine, păi mâine vă caut. Dumneavoastră, ca tocmai de aceea, vă rog mult de tot și dumneavoastră. Dar principalul vinovat este, zic eu, Traian Băsescu. Mă rog, acolo. Dilemele zilei, de luni până vineri, de la orele 20:15, cu Irina Stoian. Bună seara, bine ne-am regăsit. Dilemele zilei, tot politică o să discutăm și în această seară, pentru că am văzut, nu ne lasă politica în pace în această perioadă, deși a trecut campania electorală. Alături de noi la Dilemele zilei, domnul Eduard Berca, președintele Partidului Democrat Liberal Târgu Jiu. Bună seara, mulțumesc că ați acceptat invitația noastră. Și Adrian Drăgoi, jurnalist. Bună seara, mulțumesc și ție că ai acceptat într-un final să vii la o emisiune la noi, la Târgu Jiu. Dar mai ales la Tele 3. Adică... Dar mai ales la Tele 3, exact. Pentru că Adrian Drăgoi a fost într-o perioadă coleg parte cu... din echipa Tele 3, da. Coleg cu colegii, cu actualii mei colegi de la Tele 3, pentru că eu nu eram atunci pe aici. Noi cu cine am votat? Că dacă ar fi fost în campania electorală, am fi pus întrebarea, noi cu cine votăm? Ei bine, acum întrebarea este, noi cu cine am votat? Pentru că am văzut niște scoruri electorale
pe care nu putem să le interpretăm foarte, foarte ușor. Vedem o aripă a politicii de dreapta fărâmițată care încearcă să se coaguleze, dar nu se duce foarte sus. Nu reușește să depășească un PSD și el dărmat, doborât electoral, domnule Berca? Cu cine a vrut fiecare? Nu? Deci, până la urmă, mesajul general, până dacă e să dăm înapoi campania asta, majoritatea candidaților, majoritatea celor care s-au implicat în campanie, îndemnau oamenii să iasă la vot, poate nu chiar nu atât de pregnant, da? cu un anume candidat sau cu o anume parte a politicii, a eșichelui politic. Toată lumea își dorea ca electoratul să conștientizeze, noi cel puțin am dorit lucrul ăsta, să conștientizeze importanța legilor europarlamentare, dacă ne referim strict la asta. A fost o prezență mai mare ca în 2009, da, la vot, cu 2-3%, în sfârșit au fost mai mulți oameni la vot și, până la urmă, fiecare a votat emoțional, a votat organizat, a votat pe conștiință, a votat, eu știu, dar au votat cu cine au emoțional? Da, aici m-aș gândi la Mircea Diaconu, pentru că am stat de vorbă cu foarte mulți oameni care au găsit în omul ăsta un fel de un haiduc, un luptător antisistem, un om care se lupta din toate puterile să-și dovedească o dreptate sau să-și recapete niște beneficii pe care le-a avut înainte, în condițiile în care a fost declarat incompatibil în mod definitiv, pe aceeași lungime de unde, să zic, cu Constantinescu la Argeș sau cu alți moguli, baroni din ăștia locali. Cam asta. Deci eu cam asta pot să fac, să apreciez după o astfel de campanie. Adrian Drăgoi, au votat oamenii după cum le-a dictat... După cum le-a dictat. După cum le-a dictat. Au votat și emoțional, e adevărat. Dar mai întâi de toate aș zice că nu s-a terminat. De-abia a început campania electorală, nu s-a terminat. Asta a fost așa un antrenament. Și aici, cred că asta vreau să spun, asta e particularitatea alegerilor în România, spre deosebire de Europa. Iar am fost în afara Europei. Adică europenii măcar au votat pentru Parlamentul European, în cunoștință de cauză cumva. Sau, mă rog, mesajele, dezbaterile s-au referit la Europa, eurofobii, extremiștii, nu știu, toți ăștia s-au referit la Europa. Pentru noi a fost, în cazul tuturor partidelor, a fost același mesaj. Facem antrenamentul pentru prezidențiale. Crin Antonescu și-a pus... Mesajul politicienilor, dar mesajul intern, politicienii și partidele din România n-au avut, din punctul meu de vedere cel puțin, nici o tangență cu alegerile europene. Eu n-am văzut de la niciun partid decât sporadic, cât un mesaj pe aici pe acolo. Până la urmă, mesajul care a venit în mintea tuturor, alegă 28% sau câți au venit la vot, e un mesaj de politică internă, în care, dom'le, voi trebuie să-mi arătați mie care e partidul cel mai șmecher pentru toamnă. Cam asta e. Să arătați că ne iubiți. Da, mă rog, iubit, că nu e vorba de iubit. Da, aici acum... Ba, aici la Târgu Jiu au fost și astfel de dovezi de iubire de partid. Pa, bă, nu știu. Da, o să... Am putea să le rememorăm. Am văzut niște scene cu aplaudaci. Am văzut... Astea nu sunt noi, haideți să fim serioși. Nu știu noi, la ce, chiar nu știu. N-am urmărit campania la Gorj, dar noi speram, aplaudacii, plasele, mită electorală, tirul... Noi speram să fie apuse, măcar alea cu aplaudacii. Nu pot să fie apuse. Asta face parte din mecanismul de joacă politică în România. Băieții aia care îl huiduie pe Ponta, în Gara de Nord, sunt absolut convins că sunt niște băieți așa. Pe de altă parte, alții, nu știu. Am dat un exemplu acum. Asta nu înseamnă că ăștia alții n-ar putea să facă treaba asta. Dar asta e mecanismul. Tot e o butaforie, practic. Asta este, de fapt și de drept, o butaforie care trebuie să aducă cetățeanul să pună ștampila în favoarea ăluia care pare mai frumos, care pare doar mai frumos, și să aducă lui avantaje. În rest,
dacă este să ne ducem până la capătul discuției cu politicienii, eu pot să trag o singură concluzie. Toți au un numitor comun. Disprețuiesc poporul. Toți politicienii, eu n-am văzut pe fața lor, astăzi extraordinar, am văzut un scurt moment, o bucată din interviu dat de prințul Charles, unei pro-TV-ului, că până la urmă nu fac așa, omul a vorbat despre România cu dragoste. Dar cu dragoste nu numai în cuvinte. Nu doar spunea că iubește România, se vedea în ochii lui, pe fața lui. Era plin de bucurie. N-am văzut, vă dau cuvântul de onoare. Mi-am rememorat, așa, m-am încercat să găsesc un politician în 25 de ani român care să fi vorbit cu ochii, cu bucurie despre poporul român. Am văzut numai dispreț și văd în continuare numai dispreț. Oamenii ăștia, poporul, adică, sunt ăia care ne votează. Atât. În rest. Bine, asta nu e. Faptul că spune lucrul ăsta este doar un off personal pe care nu se schimbă nimic. Nu, adică e ridicol că spun chestiile astea. Adică vorbește și ăla despre chestii de iubire cu popor. Da, și poporul, am înțeles ce vrea politicianul, dar poporul care a mers și a pus o ștampilă sau mai multe, că am văzut, au existat și cazuri de genul acesta, în care oamenii probabil nu au fost deciși pe cine să aleagă și au ales câte doi, dacă au pus pe același buletin. În afară de să-și anuleze votul, nu s-a întâmplat nimic. Adică, ce s-a întâmplat? Nu s-a întâmplat nimic. Dar, în continuare, asta e și în fond, haide să recunoaștem cumva. Alegătorii din România sunt cu totul neinstruiți și la alegerile parlamentare și la cele prezidențiale și mai cu seamă la cele europarlamentare. Vecinii mei de la Curtișoara, trei sferturi, habar n-au pentru ce au votat. Habar nu au. Dar aminte să înțeleagă, nu știu, conceptele astea, ALDE sau PPE sau politici europene sau, nu știu, fonduri sectoriale, chestii de-astea abstracte pentru ei, nici nu interesează. Știi cu cine au votat oamenii aia? Cum s-a întâmplat pe toată România? Cu primarul. Cu cine i-a mânat primarul? Oamenii ăștia, primarul, calitatea asta de primar, în ecuația politică în România, este un element cheie. Asta ca să înțelegem și de ce sunt vânați primarii în general, pentru că am văzut în campania electorală și înainte de campania electorală o luptă pentru primari, o luptă între partide. Aici la Târgu Jiu, Partidul Social Democrat și Partidul Național Liberal s-au bătut pentru primari, pentru primarii PNL-ului. Unii dintre ei au rămas în PNL, alții au rămas decât cu acel carnet de partid în PNL, dar cu voturile la PSD. Ei bine, eu vreau să fac o paranteză aici, scuze-mă, te rog că te întrerup. Dar nu că încerc să le găsesc o scuză, un traseist. De fapt, se vede cam cât atașament față de o doctrină sau față de o ideologie de partid, de dreapta sau de stânga, au acești primari. Nu-i scuz spunând ceea ce vreau să spun. Dacă aveau unde să rămână, respectiv la PNL, dacă zici de PNL în cazul ăsta, sau alții, la alte partide, rămâneau acolo. Dar n-au avut unde să rămână, pur și simplu. Probabil că partidul ăla sau filiala respectivă e un dezastru. Oamenii aia nu sunt. Să nu vă închipuiți că un primar, PNL, PSD, PDL, PRM și etc., e îndrăgostit, nebunește de partidul ăla și îl iubește ca pe copilul lui. Poate cine știe, bun, aici nu, trebuie mai să aibă un interes să rămână acolo. Putem să facem și un comentariu de politică. Da, în primul rând, primarul este un om politic, la un nivel. Eu zic că în primul rând de administrație decât politic. Da, deci este, păi nu, dar în primul rând, pentru că el vine pe o structură, pe o ideologie, nu știu, dacă ești primar de dreapta. Care sunt și independenți. Dacă ești, bun, discutăm aici de primari afiliați. Deci, practic, toți cei care, despre care discutați mai devreme, erau afiliați. Dar în momentul în care vii pe o campanie, pe o strategie de dreapta, în care discuți de locuri de muncă, discuți de reformă, discuți de investiții, discuți de lucruri de genul ăsta, este cumva, nu știu dacă aș putea spune aiurea rușinos, dar este ciudat să te duci dintr-o dată în zona aia în care pe partea stângă
Lucrurile astea nu se pun în discuție, da? Nu discutăm de taxe, discutăm de cum să fac bani la buget împovărând omul de rând, da? Și atunci ideologia cu care ai plecat la drum sau apartenența fiziologică, aș putea spune la un moment dat, că te duci și spui, ai un discurs. Da, noi discutăm, eu discut de omul normal, de omul normal, de omul ideal. Dar nu poți să-ți schimbi. Da, ce spunea Petrețuța, Dumnezeu să-l ierte, da? Că dacă nu ești socialist până la 30 de ani și după aia ești nu știu cum. Deci lucrurile astea, nu știu dacă e un reper, dar vreau să spun că traseismul e de condamnat, într-adevăr. Și mai mult decât atâta, un schimb care e de condamnat practic până la urmă la toată clasa politică. Un schimb de discurs, de mesaj, de atitudine, de la stânga la dreapta. Domnul Berca, da. Dumneavoastră vorbiți de schimbare de mesaj și de discurs și de nu știu ce, azi, în condițiile în care PDL-ul s-a, nu știu, fuzionează sau ce face cu PNL-ul. Până alaltă ieri, deci săptămâna trecută, eu știam că se scuipau, ca să zic așa. A fost o competiție. Se scuipau la modul... A fost o competiție fizic. În care... Haideți să facem o... să transpunem lupta asta... Și acum fuzionează. Deci dumneavoastră veniți acum și țineți teoria politicianului care trebuie să fie drept, moral, nu discutăm, non-traseist. Nu e același lucru. Noi am fost într-o competiție. Hai să ne transpunem să zicem, într-un cross. A, deci asta este scuza pentru... Să ne transpunem într-un cross. E o scuză că... Nu, să ne transpunem cum făcea Becali. Un cross în care alergăm cot la cot, cot la cot și ieșim pe anumite poziții. Da. Da? Există un podium, există o posibilitate de discuție ulterioară în funcție de cum te poziționezi acolo. Da? Ei, practic, în momentul de față, și PNL-ul și PDL-ul, voturile astea care au fost aduse de cele două partide, realmente de dreapta, spun eu, da? Sunt ale lor. Este munca curată, munca serioasă, cât a fost ea, cât s-a putut, pe seama resurselor pe care le-au avut cele două partide, a activului de partid. Deci, în momentul de față, voturile Partidului Național Liberal și ale Partidului Democrat Liberal sunt voturi ale activului de partid, ale simpatizanților reali, ale partidelor respective, ale oamenilor care cu adevărat se pot pune în slujba partidului în reconstrucția dreptei. De aici, sub această cifră, sub această sumă de 27% cât vine, dreapta românească, dar nu poate să scadă, ba mai mult. Avem forța civică, avem toate celelalte partide, partidulețe care gravitează în zona asta și care nu au decât să se gândească ce vor face în viitor, că au șansa dispariției, dar dezintegrării, sau au șansa ca să vină alături de această construcție și să exprime o idee concertată legată de europenismul practic poporului român, de parcursul... Asta domnule Berca, spuneți că rezultatul votului este, de fapt, rezultatul muncii activului de partid, da? Rezultatul votului muncii... pe care a reușit să îl aducă activul de partid. Cu cele 8%, de exemplu, în municipiul Târgu Jiu, 8% ale Partidului Democrat Liberal și alte vreo 8-9% ale Partidului Național Liberal. Se fac 16. Da. Cu 16% ați reușit să scoateți vreodată un primar la Târgu Jiu? Bun, asta este o altă discuție. Da, o să asta este că o altă discuție în contextul în care la Târgu Jiu au fost 22.000 de voturi valabile exprimate din 80. Da? Deci PSD-ul la Târgu Jiu a acumulat 9.400 de voturi. Eu nu mă gândesc da, la cei 22.000 de oameni care și-au exprimat corect opțiune. Eu mă gândesc că în Târgu Jiu sunt 60.000 de oameni
care au stat acasă, pentru că foarte firesc, da? Noi politicienii, dar absolut toți, de la PSD, PNL, PDL, PPD, DP, așa, nu i-am convins să iasă. Misiunea mea, cel puțin, în Partidul Democrat Liberal, recunosc că este una extrem de dificilă și sunt convins că și colegii mei, și și cei de la PNL, conștientizează lucrul ăsta. Că este extrem de dificil să coagulezi o sumă de voturi să, în plus, da, practic, să vii cu o infuzie, da, de electori și să-i adaugi lângă ăștia 22.000. Foarte greu. Dar ține foarte mult de mesaj, de atitudine, păi, de mobilizare. Vă veți schimba mesajele, domnule Berca? Nu, mesajele vor fi aceleași până la urmă. Că și... Da, haideți să ne uităm în campanie. Noi, Partidul Democrat Liberal, am ce am discutat sau ce mesaj am transmis către electorat strict legate de europarlamentar, de Parlamentul European. Europa în fiecare caz. O să adunați mesajele. Adunați mesajele, așa. Automat adunați și procentele. Spuneam, bun. 8% și 7-8%. 17%. Bun. Mai în loc și pentru celelalte. Are și, există și Forța Civică cu vreo 2-3%. Cu 2%. Așa. Da, deci acolo e, da, clar se că fac opțiunea, 18%. Opțiunea 18-20. Da, foarte bine. 20%. Eu vă spuneam, în momentul de față e foarte clar. Da, uitați-vă și mă uit în zona cealaltă. Da? Nu critic, doar realist. Electoratul PSD, dacă este să dăm în urmă absolut toate campaniile astea, a plecat, din ce știu eu, da? Dacă mă refer la campanii la care am participat, de la o cifră care a scăzut constant, an de an, sau campanie de campanie. Pentru mine, îmbucurător, nu este îmbucurătoare, sigur, nu este cifra pe care am făcut-o noi. Pentru mine, îmbucurătoare este cifra pe care a făcut-o PSD-ul, că este cu câteva mii de voturi bune mai mică de acum 2 ani. Deci asta este îmbucurător, asta înseamnă că mesajul acestor, capacitatea de mobilizare, asta pentru ei e o victoria la Pirus. La ce resurse financiare, da, au consumat, că toată lumea știe foarte bine că orașul ăsta era roșu. Pe stațiile, de pe pomi, pe stâlpi, peste tot, roșu, pe banere. Era roșu. Deci e o victoria la Pirus. Din punctul meu de vedere, da? Deci ăștia 9400, acești 9400 de voturi sunt cu 4-5000 de voturi mai puține, da, decât în 2012 în decembrie și cu 5-6000, da? Deci dacă ar trebui, am putea face, nu? Nu e același tip de alegeri. Nu e același tip de alegeri, dar la ce mobilizare a avut Partidul Social Democrat în momentul de față, la ce mobilizare de forțe cu direcțiile. Și ce vă face să credeți că în alegerile prezidențiale nu va mai fi aceeași mobilizare? A lor? A lor și a celorlalte partide. A tuturor partide. Va fi. Și va fi o mobilizare cu adevărat. Da. Dumneavoastră spuneți corect, că da. Partidul Social Democrat a scăzut foarte mult și că nu mai are de unde crește. Păi nu că n-are de unde crește. Haideți să vă dau o variantă prin care PSD-ul poate, cel puțin la nivel de județ Gorj, să... Nu, discut de Târgu Jiu, nu știu, la nivel că nu la nivel de municipiu Târgu Jiu. Deci nu am dat. Partidul Poporului Dan Diaconescu. Corect. Discutăm. Și acolo e, da, deci aici... Partidul Poporului Dan Diaconescu oferă PSD-ului la nivel de județ Gorj procentele cu care trece de 50%. Eu mă îndoiesc. Dacă ne aducem aminte de mesajul cu care a venit Dan Diaconescu în Gorj acum mai puțin 2 contează ani, mesajul, ne-au păi demonstrat rezultatele alegerilor, domnule Berca. PPD, care nu mai există au efectiv. Votat pentru OTV. Au votat pentru OTV, pentru mesajul pentru acela și pentru pur, dur, Gherțoi. Dur, pentru dur al lui Dan politic. Diaconescu împotriva ciocoilor de la Gorj. Da. Deci ciocoii de la Gorj au fost leitmotivul campaniei domnului Dan Diaconescu în 2012 și pe mesajul ăsta, pe poveștile alea, pe istoriile alea, da, romanțate sau
mă înțelegi, pe filmări de la construcții. Așa, și ce vreau să spun că eu nu nu cred. Ce, dacă a spus, vezi, doamne, că luptă împotriva ciocoilor, se și ține de cuvânt. Nu, domnul, vrei. Dar credeți că e foarte greu să găsească Dan Diaconescu alți ciocoi în afara Partidului Social Democrat? Că a bătut palma cu ei, ce să mai găsească? Ce ciocoi? Unde să mai găsească? În afara Partidului Social Democrat, cu siguranță există. Păi ciocoii de regulă sunt la putere. Ciocoi pe care de regulă ciocoii sunt la folosească. Putere. Ciocoii au puterea. Deocamdată puterea e la PSD, nu? Asta e. Așa și? Și dar există și ciocoii vechi, domnule. Există și ciocoii vechi, domnule. Ciocoii nu pot să fie oameni normali. Domnule Berga, sunt ciocoii vechi și ciocoii noi. Bun. Hai să o luăm cu istoria încoace. Da, haideți să o luăm cu istoria de aici înapoi sau de aici înainte. Hai să o luăm pentru înainte. Că prezentul hai îl vedem. Dar suntem prea ancorați în prezent și în trecut ca idee. Și noi suntem prea tineri ca să mai discutăm de trecut. Mă gândesc. Corect. Da? Și hai să încercăm să emitem niște judecăți care să reprezinte probabil viitor. un început de mesaj către un elector corect, normal, spre normalitate. Păi ce înseamnă normalitate? Că în accepțiunea dați-mi dumneavoastră o contra definiție. Candidaților dumneavoastră poate e altceva. Nu știu, mă bazez pe dumneavoastră că mă inspirați. Eu am un tip de normalitate care nu se aplică, văd, în spațiu politic. Așa că. Da, mulțumesc. Da, trebuie să luăm și un telespectator, pentru că am mai încercat la un post de televiziune și nu i s-a dat voie. Noi aici acceptăm orice dar ne poate spune opinie. Unde am încercat? Nu, ca să nu facem reclamă, rog și telespectatorul să nu spună unde am mai încercat să intre. La noi spuneam orice om își poate spune, își poate exprima liber părerile, pentru că suntem într-o țară liberă, nu? Bună seara! Bună seara și mă bucur că suntem într-o țară liberă. Nu întotdeauna. La alte posturi nu se dau nici telefonul în direct. La alții. Vă rog să nu dați nume de posturi. Mi-au spus colegii că ați mai încercat și altul. Nu, nu dați nume de posturi, dar post concurent ca dumneavoastră local de anul nostru nu s-a dat nici mesajul care l-am dat azi. Bun, noi cu cine am votat? Cu cine am votat n-a ieșit? A ieșit culoarea roșie, să se umple orașul. Aș vrea să se audă și vocea mea, doar un singur lucru să vă spun. Vineri, în zona 9 mai, cineva, și îmi pare foarte rău că n-am putut repede, nu știam ce face, să-l folosesc cu telefonul, rupea afișele de la PDL. Nu am venit cu partidul PDL, îl iubesc și l-am votat. Dar vreau să vă spun ce am văzut cu ochii mei. Avem un oraș cu roșu. Foarte bine, Rogeriu. Mulțumesc! Vă mulțumim și noi. Da, am văzut și noi afișajul al celor de la PSD, bineînțeles. Pentru că afișajul altor partide nu s-a văzut foarte mult în campania asta. Declarația primarului Cârciumaru, care spunea că de la început și-a dorit o campanie corectă, o campanie civilizată. Noi am achesat din start, pentru că era foarte clar că discutăm de cu totul alte resurse, era o diferență și am achesat și am spus ok. Da? Dacă voi puneți acolo afișe, pentru că doamna sunt convins că se referea strict, eu am prins doi băieți, da? Când rupeau afișele dintr-o stație de autobuz. Deci n-am luat-o de la început. Și erau PSD? Roșu, cu Mihnea Costoiu pe piept. Așa, am 20 de martori, n-am mai apucat pentru că au tulit-o cu un Fiat Punto Gorj 09 UWO, n-am verificat și al cui e în sfârșit. Gorj 09, Fiat Punto Bleu. Și am spus, bă, ce căutați mă să rupeți? Păi sunt peste ale noastre. Ori ideea era următoarea. Stațiile de autobuz erau toate roșii. Toate îmbrăcate în roșii. N-am vrut să rupem, pentru că în momentul ăla deveneam, într-adevăr, poate ne pândea vreun ăsta polițist local și ne doa de infractori. Și am pus peste, dar n-am rupt. Dar a spus peste a noastră, păi arată-mi tu, fratele meu, unde să pun și eu afișul meu cu Partidul Democrat Liberal, în contextul în care... În spate, eventual în spate. Păi nu că am pus și în spate, era la fel. Deci era, uite așa, jur împrejur. Da. Deci asta este. Da, și domnul primar, domnul Cârciumaru, spune astăzi, domnule, a fost o campanie extraordinar de civilizat, extraordinar, da. Ei, campania asta la care se referă, n-a fost nici pe departe civilizată,
N-a fost nici pe departe corect. Lăsați, că în alte părți s-au împușcat și-au dat foc la mașini și-au bătut nevestele reciproc. Haideți că vorbeați de acel început de mesaj. Că să le arătați oamenilor un început de mesaj. Ce alt mesaj vă întrebam eu? Vorbeați de în contextul unei restructurări politice. În partea dreaptă, că am vorbit de acea alianță sau de acea... Reorganizare. E altceva, nu e o restructurare. Da, o reorganizare, o reorganizare a dreptei... Restructurare de regulă, de exemplu, dacă luăm exemplu PDL-ul și PNL-ul. Fiecare a avut, avut mesajul lui în campania electorală, da? Corect. Eventual ați putea să luați și să combinați mesajele pe care... le-ați avut dumneavoastră cu cele pe care le-au avut ei liberali. Mesajul a fost că e cea mai bună echipă sau ce? Nu, este o echipă de eurocampioni. A dumneavoastră că eurocampionii intră în fiecare casă. Eurocampionii în fiecare casă. Da, eurocampionii în fiecare casă. Asta e, da. E bună. Asta e. Nu știm, păi, domnul Dărcavă. Hai să o promovăm. Da. Eurocampionii în fiecare casă? Da. Deci și eu și noastră poate și sunt eurofob, nu-mi place Europa. Nu sunt, dar poate sunt. Atunci, pe e foarte clar că nu puteți să fiți... Domnul Berca, haide să... Eu vreau să fac și eu o paranteză la chestia. Te rog. Apropo de dreapta unită sau așa, mă rog, mă apucăreț un pic că Traian Băsescu face pe șeful, liderul, cui? Omul al acestei idei. Al dreptei. El, așa spune Traian Băsescu, Elena Udrea, toată lumea spune de la PMP, vrem o dreaptă unită și așa mai departe, să facem o gașcă mare și așa. Cum să o faci de vreme ce PMP-ul ăsta, din câte îmi dau seama, e un partid nou cu oameni de la PDL vechi. Corect. Deci a destructurat absolut un partid și acum vrea să-l pună înapoi. Asta pe de o parte. Pe de altă parte, Crin Antonescu și Vasile Blaga, împreună cu partidele lor, și au găsit un dușman, un adversar. Pe Victor Ponta mai așa și pe PSD-ul. Dar primul adversar care le stă în coastă e Traian Băsescu, că e în dreapta. Ei trebuie să unifice dreapta, bun, dar fără Traian Băsescu. Nu știu unde ați văzut dumneavoastră, în ce declarație acelor În toate declarațiile asta se spune. Facem dreapta, dar fără doamna Udrea. Eu am văzut pe dos, exact fără pe dos. Udrea înseamnă... În zona media... Domnul Antonescu a zis astăzi că dacă e să vorbim prin cu domnul care, prin care acum pe ăsta, scuzați-mă, pe domnul Antonescu îl judecă de măsism. A zis bine, nu-i problemă. A zis bine. Da, scuzați-mă. Atât este valoarea lui politică. Nu, la nivel de, cum a zis, îl acuză de măsism. Da. Îl acuză de măsism. Acum ar fi devenit un fan. Deci, vedeți noastră, părerile astea... Poate chiar a fost, în taina, intimitatea foarte bine, gândurilor. Foarte bine, la un moment dat, nu știu, eu știu Crin Antonescu citea la Cotroceni. Da. Nu știu dacă atunci când era la Cotroceni. Poate a găsit un... cât a fost două luni sau o lună, cât a fost președinte așa. Crin Antonescu. Deci a fost gata, pa. Da. Puneți pe altul acum, pe Predoiu sau altcineva. Că Crin și-a văzut pofta. Poate a găsit un caiet din ăsta cu maxime, într-un sertar și a zis, mamă, ce... Nu, eu știți ce cred că a găsit atunci? Telefonul cu 10 butoane. Da, hai, lăsați. Deci telefonul cu 10 butoane. Eu mă gândesc domnul Berca, ce vreau să spun este că până să dovediți stânga politică, trebuie să vă dovediți dreapta. Trebuie să vă ucideți acolo, să vă puneți în pahare. În niciun caz, eu cred că vă chemați la o cafea și când se uită, băgați niște arsenic. Haideți să ne uităm, da, asta știți că a fost în presă o idee de genul, da, dar în secțiile de votare cu fenobarbital. Păi, vedeți? Așa, se poate. S-a preluat în... Se poate. Începutul e gata. Bun, haideți să ne uităm totuși în istoria noastră tânără, democratică, de 25 de ani. Democrație originală. Da, la momentele acelea dureroase, cu adevărat dureroase, nu contra la asta de idei, pe aia în care dar dreapta... Dar nu sunt contra, domnul Berca, stați un pic. Stați și haideți să ne aducem aminte de cele două construcții de Convenția Democratică, de Alianța... Niște triști. În care dreapta coagulată... Niște triști. Da, dreapta coagulată a făcut zob stânga. Nu, a făcut zob, s-a făcut zob pe ea însăși. Nu, eu discut de niște momente. Da? Într-un moment, într-unul din momente. Două momente importante în istoria acestei țări. Adică vreo 14 partide au învins un partid la limită în 96. Și dacă Bietul Copos, uite, și așa a ajutat Convenția Democrată,
seniorul dacă politicii fi... a murit în 95, dacă murea în 97, nu mai câștiga convenția. Domnul, vă spun sigur. Discutăm de România. În context geostrategic, corect, așa cum e, geostrategic balcanic, sau discutăm de o Românie, da, în contextul Uniunii Europene, în care țări cu mult mai avansată ca noi, da, discutăm de o Franța, discutăm de Anglia, da, discutăm de, în care, da, stratificarea asta pe sistemul ăla clasic de stânga-dreapta, da? A explodat. Da. Bun. Ei, bine, în și momentul noi vrem de să față, în România, nu, eu vreau să spun altceva. În momentul de față, dacă ar fi să ne ducem puțin în istorie, eu știu, acolo se întâmplă lucruri la alt nivel. Sunt alte experiențe de viață, sunt alte experiențe politice. Noi suntem în momentul în care dacă aș cunoaște foarte bine treaba, m-aș azarda. La 920, când a apărut Partidul Laburist în Anglia, sau 900, perioada asta. Da? Păi da, dar Anglia 920, domnul Drăgoi. Nu Anglia 2014. Deci, de ce nu admitem pe scară mai mică, sau pe scara istoriei, care practic n-am trăit-o până la urmă? Că e normal ca și în România 2014, dacă există un partid de stânga puternic, da, cu 37%, de puternic, trebuie să fie și pe dreapta unul de dreapta puternic, tot cu 37%. Și atunci... Păi da, dar e un singur, dacă puneți problema așa, e un singur partid... fotoliu. Și vă bateți care se urce pe el. Eu am văzut astăzi totul altceva la doi oameni, da, am văzut totul altceva în delegațiile permanente ale... Da. Partidului Democrat Liberal și în biroul politic al Partidului Național Liberal am văzut totul altceva, scuzați-mă. Da. Dacă dumneavoastră puteți să interpretați declarațiile foarte deschise ale lui Vasile Blaga și ale lui Crin Antonescu, Claus Iohannis, ale lui Cătălin Predoiu, domnul, da? Berca. Deci eu nu le pot interpreta. Bine, dumneavoastră aveți mult mai multă experiență. Mă amuz așa, e pentru că nici n-ai cum de ziarist. Nu ai cum să vorbești despre politicieni decât așa, să te amuzi. Că, na, nu mai trebuie să... Dar dacă e să mai îndulcim, să luăm în serios un pic... Să adopt aceeași atitudine. Să luăm în serios un pic, domnul Blaga și domnul Antonescu, sau toți băieții care au, până la urmă, au ajuns într-un stadiu critic realmente al partidelor lor, al stării de fapt, nici nu au altceva de făcut. Bun. Au două șanse, și PDL și PNL. Să se stingă încet și sigur, sau să încerce împreună să se resusciteze cumva. Și mesajul de astăzi către ce? E singura șansă, ca să spun, altă șansă nu mai există. Dar, mesajul celor doi de astăzi către domnul Berșa, unde, ce transmite? Dar, după cum se configurează treaba... Bun. Nu s-a schimbat nimic, n-a venit niciun am cu convenit figură împreună nouă, că discutăm cu propunere de nouă, cu discurs nou, cu atitudine nouă. Nimic, totul este la fel, o baltă plină de mormoloci care vor deveni niște broscuțe și le papă un șarpe și gata. Da, atât, bun, nu bun, e nimic bun, bun, bun. Diferit, nimic. În aștept în momentul, ziua în care să nu greu. Mă mai bată gândul să plec din țară. Nu o să plec. Nu o să plec, că nu pot. Dar în fiecare dimineață mă trezesc și spun, bă, ce țară de... Îmi vine să plec. Minunată. Da. Bun. În continuare. De mi 20 și ceva de... Mi se întâmplă la fel și în București? Da. De ce să nu mi se întâmplă? Se întâmplă la fel că e... în momentul în care mergeți la un teatru adevărat și vedeți... Astea sunt opțiuni, sunt domnul opțiuni, Berger. Eu vorbesc despre ceea ce dar trebuie în momentul în care... Dar, așa, domnule... Vorbim despre stat. Vi se întâmplă, vi s-ar întâmpla domnule la Berger. Fel când mergeți în Timișoara. Și, cum să vă spun, starea de fapt din Timișoara, unde lucrurile sunt normale, în Arad, unde sunt 66.000 de oameni de angajați, în Cluj, unde sunt fabrici, în Sebeș, în Rineu, în zonele astea. Deci da. Țara asta are potențial. Dar nu asta am zis. Bun, păi da. Are politicieni de... Ok, are nasoi, potențial nasoi. Și în zona hai. Politică. Poate care ca cei care sunt acum să se reformeze, să înțeleagă că au greșit, că s-au dus în față cu un mesaj greșit. Poate, da, cu adevărat, stați un pic, vă au disprețuit acum la PDL, electoratul. Poate. Că PSD, spre exemplu, n-a greșit cu nimic. La da, europarlamentarele trecute a avut 27%, acum a avut 38%. Ce a greșit? Bun.
Bun. E perfect pentru ei. Deci referiți-vă la PDL, da? Eu discut o mobilizare, deci o mobilizare, când am comentat mobilizarea PSD-ului, discut de situații similare, da? Similare, discut de campanii, am amintit de campanii similare care s-au întâmplat aici. Da? Haideți aici să în Gorj. În Gorj. Așa. Să ne aducem aminte de 2009, când a fost o luptă pe viață și pe moarte, înțelegeți? Între PDL și PSD, da? Momentul... Deci lucrurile astea am încercat să le compare. Niciun caz, campanii diferite, da? Cu anumite, cu teme diferite, cu mobilizări. Deci eu am discutat, când am discutat de PSD vis-a-vis de mobilizare, am discutat de o aceeași istorie practică a campaniilor. De linie, da? De linia istorică a campaniilor, de reperele istorice ale campaniilor. Dar eu zic că România, bine, și nu mi-aș dori să mă duc în zona de patetic. România are resurse. Are resurse să revină. În momentul de față, dreapta dă un test. Domnule Berca, testele astea au mai fost date și, da, și nu au învățat nimic, da, oamenii, dar politici. Dar de ce sunteți dumneavoastră atât de categorică? Păi, ne demonstrează istoria. 25 de ani. Vă place să vorbim? Că, domnul Berca, dacă trăim același vis urât, cum? Bun, și eu vă spun altceva. Fără politică nu se poate. Nu, fără politică nu se poate. Doamne păzește, am murit fără ea. Ce v-ați dorit până la urmă? Să știți, ce să-și facă toți politicienii? Da, am observat, domnule Berca, românii se hrănesc cu politică. Și le este și foarte grav. E foarte grav că discuțiile, dacă te duci în momentul de față, e foarte grav. Deci politica bate fotbalul, politica bate între noi bărbații femeile, da, politica bate tot. Da, da. Și e foarte grav, pentru că a ajuns ca tot poporul ăsta să se priceapă, înainte de a se pricepe la strungărit, înainte de a se pricepe la panificație, se pricepe la politică. Deci pe vremuri era poet, așa se zice. Pentru că politica și acum este... Și acum e politician. Politica se reduce la niște strategii, care sunt mai mult sau mai puțin afaceri. Orice om cred că poate să facă o strategie afacere. Bun, așa că de ce să nu fie fiecare om din țara asta un politician? Nu, dați-mi voie să vă contrazic. Politicianul nu este om de afaceri. Nu, spuneți-mi atunci că politicienii sunt niște școliți la școala de politică. Așa ar trebui să fie. În principiu, într-un principiu. Eu să știți că am văzut foarte mulți politicieni care au intrat, în care eu cred. Foarte mulți politicieni, da, domnul Berca, au intrat, da, în politică, rupți în fund, ca să zic așa, și astăzi, după 10, 15, 20, unii 25 de ani, sunt niște băieți foarte prosperi. Aia sunt oameni de afaceri. Nu, domnule, oameni care nu derulează afaceri. Aia sunt oameni de afaceri. Cum adică? Păi și-au vândut imaginea într-un context economic și politic. Da, așa? Da? Și le-a adus bani sau cum? Că nu înțeleg. Faceți-mă să înțeleg, că nu înțeleg. Nu, au crescut și au cârpit din, eu știu... Cât să scârpești, de la un prieten, de la un coleg. Să-ți merțan. Cât să cârpești. Încă o dată, realitatea românească din 2014... Și eu am încercat să mă legumesc, dar n-am ajuns la BEM. Nu, da? Oamenii au muncit este una și au muncit pe brânci, probabil din cauza asta. Deci nu mai realitatea spuneți. Din cauza asta, haideți să vedem, uitați-vă un pic. Politica, eu cred că e cea mai bună. Eu mă transform în moderator și vă am pe dumneavoastră doi invitați. Nu știu de ce. Nu vă simțiți bine? Ba da, foarte bine. Am putea să știți să schimbăm rândurile, dar să fiți foarte, facem, fără discuție. Foarte atenți la normele CNA-ului. Da. Bun. Că vă pun să ne plătiți amenziile. Eu zic corect. Nu știu, n-am încă... Nu m-am refăcut. După campanie, nu mă plătiți. Dacă... Nu v-ați refăcut din ce? Din scorul electoral? Din scorul electoral și după efortul din campanie. Eu o să ne spuneți cum vedeți noastră scorul ăsta electoral, dar după o scurtă pauză de publicitate, când o să discutăm și de următoarea situație. PSD-ul și PDL-ul, doi flăcăi care trag unul dintr-o parte, celălalt din cealaltă parte, de minunata domnișoară de la PNL. Haideți să luăm o scurtă pauză de publicitate. Nu mai alerga de la un magazin la altul. Găsești cele mai ieftine rechizite și produse de birotică, papetărie, tipografie și materiale promoționale într-un singur loc.
Magazinul Zeus, în Târgu Jiu, strada Popa 7, numărul 1. Telefon 0253-212-137. Zeus, cel mai bun furnizor de papetărie birotică și tipizate. Tic-tac. Peste 20 de ani de tradiție. Cei mai buni mici, cele mai gustoase frituri. Acum Tic-Tac îți prepară micii de luat acasă. Raico SRL, dealer autorizat Husqvarna, îți oferă soluții pentru munca de grădină. Aici găsești produse performante și durabile. Motofierăstraie, mașini de tuns iarba, motopompe. O gamă variată de unelte, echipamente de protecție și accesorii. Le găsești la sediul nostru din Târgu Jiu, strada Victoriei, numărul 112. Hidroservice SRL este soluția problemelor tale. Lider național în domeniul produselor de etanșare hidraulică, având cel mai mare stoc din Europa de Est. România Hidroservice este specializată în fabricarea și comercializarea de garnituri hidraulice, furtunuri hidraulice, kituri complete pentru basculare bene, distribuitoare, rezervoare, pompe, elemente componente pentru cilindri hidraulici, aparatură și piese detașate pentru buldozere, excavatoare, macarale și combine agricole. România Hidroservice execută reparații de înaltă calitate în maximum 24 de ore pentru cilindri hidraulici, subansamble hidraulice, mașini unelte și utilaje cu acționare hidraulică la fața locului sau în atelierele proprii. Ne găsiți în Târgu Jiu, strada Primăverii, numărul 3, la telefonul 0253-228-443. România Hidroservice, să rămâi în compania celor puternici. SC Autosion Serv execută în mod profesionist lucrări de înlocuire parbrize, lunete și geamuri laterale, reparații fisuri produse de lovituri de pietre. SC Autosion Serv aduce la comandă orice tip de parbriz, geam lateral sau lunetă. Executăm poliș profesional de faruri și stopuri. SC Autosion Serv, vulcanizare pentru camioane și autoturisme. Siguranța? Vrei ca afacerea ta să aibă succes? TDS este soluția. TDS SRL vinde, asigură instalare și servici pentru sisteme de alarmare contra infracției, de supraveghere video și control acces, calculatoare, copiatoare și imprimante, case de marca fiscale și aplicații POS, cântare electronice, centrale telefonice, stații radio, aer condiționat. TDS asigură piese de schimb și consumabile pentru toate echipamentele din ofertă. Evoluția înseamnă dezvoltare și civilizație. Acum, civilizația în comerțul cu materiale de construcții poartă în Gorj un singur nume, Depozitele Max. O nouă atitudine, o nouă prezentare pentru toți gorjenii. Când vii la Max cu lista materialelor, acum e mult mai plăcut și mai ușor să le găsești pe toate. Și nu glumim, la Max găsești absolut totul pentru casa ta. Și pentru că respectăm clienții, toate mărfurile sunt expuse pe categorii, iar echipa noastră de consultanți te ajută cu orice fel de informație despre produsele și serviciile noastre de livrare și transport. Despre prețuri vă spunem doar atât. Sunt printre cele mai mici de pe piață. Max, Bulevardul Ecaterina Teodoroiu, numărul 214 sau pe strada Narciselor, numărul 35. Max, pentru casa ta. Am revenit cu a doua parte a emisiunii. O să începem cu domnul Berca, pentru că am rămas la dumnealui. Ne spunea că suferă, ne spunea că suferă din cauza rezultatelor de la alegeri, că nu v-ați revenit. De ce nu v-ați revenit și de ce suferiți atât de mult? Nu, a zis că ați făcut un efort, probabil fizic, financiar și așa, și încă nu v-ați re... Sigur, este o lună de campanie în care să te duci, să te plimbi, să vorbești, aia nu este destul, pentru un om de vârsta mea și de calibru meu, credeți-mi, e destul de dificil.
Vă spun că nu e ușor. Dar la asta mă referam. Da? La un efort fizic zilnic. Doar la efortul fizic. La efortul fizic și intelectual, evident. Da? Dar și... rezultatul în sine nu a fost o traumă. Nu. Nu v-a traumatizat. Nu. Adică e confortabil. Nu e confortabil. 8% v-au fost de ajuns. Nu e confortabil. Nu e. Sigur, suntem mare parte din biroul actual politic local vinovați de acest rezultat. Am stat foarte mult pe gânduri zilele astea, dar a trebuit să accept o explicație logică că acest birou funcționează din noiembrie anul trecut. Mai mult decât atâta, în plină campanie am convocat un Consiliu de Coordonare Local care a refăcut structura finală a acestui birou, practica activului, implicat în campania. Da, deci, până în concluzia acestei analize proprii este că rezultatul se datorează efectiv unei activități susținute de 6 luni de zile. Da? Al unei noi echipe, pentru că știți foarte bine că am curățat... Traian Băsescu în 3 a făcut 6. În 3 luni a făcut 6, da. E mai bun. E mai bun. Și bun, pe o scară, nu știu, puteam să facem 12. E mai bun cu 60 de voturi, ăla nu. Aia e chestie de mobilizare pe secție de vot, să știți. Spuneați dumneavoastră de cele 6 luni și de cele 3 sau chiar 2 luni de Traian când... Păi stați puțin, mă comparați cu Traian Băsescu, vă mulțumesc, mă onorează, dar nu cred că e aceeași... Nu, cu partidul. Cu filiala Dacii. Nu cred că e aceeași. Traian Băsescu. Păi nu știu acum... Nu, cui se datorează voturile partidului lui Traian Băsescu, dar eu vă spun foarte clar că voturile obținute la Târgu Jiu sunt voturile obținute pe munca activiștilor de partid. Munca de campanie și anterioară, 6 luni de zile a activiștilor de partid, da? Pur! Da? Bun, cum... Discutam la un moment dat în partea întâi a emisiunii că și cele 12 și procente ale Partidului Democrat Liberal la nivel național se datorează acelui activ de partid pur. Deci nu mă îngrijorează. Doamna care a sunat înainte, genul ăla. Genul de activist, da, proștiu, nu știu, de simpatizant, ce-o fi fost. Doar o fi fost un privitor. Un martor la un eveniment neplăcut. Păi nu, a spus că... Nu, domnule, da, bun, a zis, e simpatizant. Da, deci n-am recunoscut-o partidul după voce. Să știți că nu știu pe toți membrii de partid. Da. De ce credeți că Partidul Național... Să știți în curând, o să rămâneți atâția încât o să vă știți. Fără discuție. Să vă cunoașteți între dumneavoastră. Nu, că am o... E o glumă, domnul Berca, să nu luați chiar personal. Memoria auditivă foarte dezvoltată și recunosc vocile. Da. Da. Nu vă încărcați foarte multe memoria cu voci. Da. De ce credeți că PNL-ul este vânat și de PSD și de PSD, care am văzut în ultimele zile condamnă atitudinea unora dintre liderii Partidului Național Liberal, dar și de PDL? Știm că între PNL și PDL a existat de asemenea o luptă. E foarte simplu, de ce? Păi, da. Pentru acele prezidențiale, nu? Ar fi suficient ar fi suficiente procentele PNL-ului. Am văzut, au ajuns la 15% da, după rezultatele finale. Dacă era un PNL condus de cine trebuie, avea 20%. Înțelegeți? Contează cine e președinte la un partid și cu cine e prieten președintele care e. Deci, pe asta e ecuația. Până la urmă, distribuția voturilor se face și dintr-un birou. Realmente. Se face o schemă și iese în realitate cam cum se scrie pe schema aia, pe hârtia aia, într-un birou. Și la ce mă refer? Să nu credeți că mă refer la chestii de furăciune, electorală. Fraudă electorală sau așa mai departe. Nu. Pur și simplu oamenii, un partid mare, PSD, PDL, cum a fost 35% și așa mai departe, are implicit logistică, infrastructură, administrație, finanțe, tot. Finanțe zero, bani, cu tare. Bazându-se pe o capacitate de genul ăsta, îți permit să faci și o proiecție, o schemă, în care să-l ajuți și pe Mircea Diaconu, și pe PNL, și pe PSD, și pe nu știu care și așa. Nu? Acum, deci, poate. Doar nu insinuiesc că Mircea Diaconu a fost ajutat de PSD. Păi așa a zis domnul Ponta.
Nu știu dacă a fost sau nu, că eu n-am urmărit, n-am stat cu... A spus. A spus domnul Ponta că PSD-ul l-a mai ajutat pe... L-a ajutat în secțiile de votare, că nu a avut reprezentanți sau ceva de genul ăsta. Eu și eu stau un ajutor. Să stai cu ochiul să nu te fraudeze, nu? E un ajutor. Exact. Dacă nu ar fi făcut pasul pe care l-a făcut Călin Popescu-Tăriceanu, ar fi avut PNL-ul un scor mai bun? Eu cred că nu. Depinde, nu știu, dacă rămânea Tăriceanu în PNL. Dacă și rămânea la în PNL, să... dacă nu reușea să convingă în teritoriu, pentru că știm, în teritoriu deja se formaseră niște grupulețe gata să preia puterea în structurile respective, dacă s-ar fi fracturat PNL-ul. Oameni care nu s-au implicat în campania electorală. A existat și în Târgu Jiu un astfel de grupuleț și această situație a existat într-adevăr și aici. La nivel de Gorj? La nivel de Gorj, la nivel de... Dar nu e nimic nou aici și la ce spuneți acum cu toată echipa din umbră sau echipa care așteaptă să ia locul echipe care e peste tot la toate partidele. Există echipe de secundare, să spun așa, sau adversari în interiorul partidului care abia așteaptă să iei puterea în partid. Peste tot, la toate partidele găsim treaba asta. La PNL de ce n-am găsit? Care e problema? Crezi că Crin Antonescu e așa un fel de zâna zorilor, iubită de toți peneliștii, la unison, îl aplaudă și îl pupă? Nu. Unii îl vor acasă, să plece acasă, să iei puterea. Alții decât gașca asta. Care e problema? Nu e nimic... nenatural sau anapoda. Atunci, pur și simplu, unii au o idee despre cum să se ducă PNL-ul și cum să facă politică, alți peneliști au o altă idee, acum cine are butoanele partidului, îl duce acolo unde gândește. Crin Antonescu, și cu asta închei toată, Crin Antonescu a făcut peste noapte, din burtă, cum ar veni combinația asta cu Blaga. L-a întrebat Bine, pe... combinația cu Blaga a făcut-o acum. Pe domnul Mazilu, că a fost candidat la Senat. L-a fi întrebat Crin. Băi, Nea Mazilu, ne ducem cu PDL-ul sau nu? O l-a întrebat. Pur și simplu, au hotărât 5-6-7-10 inși de la PNL, 5-6-7-10 de la PDL. V-a sunat domnul Blaga să vă întrebe? Nu. Nu v-a sunat. Și cu oamenii care sunt la butoane, eu i-a hotărât pentru soarta partidului. Ce a dus în jos PNL-ul atunci? Și ce a dus în jos PDL-ul? Dar după PDL-ul. PNL-ul. Ce anume a tras în jos PNL-ul? Păi acum nu știu la cine raportăm. Să la procentele pe la care procentele... le-au obținut în trecut, exact. La toate campaniile electorale, la toate alegerile. Bun. Eu spun că după ieșirea, era evident să se întâmplă lucrul ăsta, după ieșirea din alianța asta nefirească și... până la urmă prostească, din punctul meu de vedere personal, cu PSD-ul. A fost mai firească aia cu PDL-ul din 2009. Păi, dacă sunt pe tozul, păi, pe aceea zonă... mai firească aia, că era visul lui Traian Băsescu pe vremea era aia. Era visul... Ăsta e visul, ca Mihai Vitar. E visul doctrinar al unor oameni de dreapta. Să facă o alianță politică care să ia puterea. Bun, fostul PD-list, fostul președinte și prim-ministru, a fost și primul ministru al actualului prim-ministru. Au făcut parte din același guvern. Vă mai aduceți aminte sau nu? Victor Ponta a fost ministru. Păi, ală, și? Le ștergem? Păi, bun, le ștergem, dar vreau să spun că a fost 9 luni, ce, o istorie. Și cum aș spune, dom'le, ăștia care fură până într-un milion sunt ok. Ăia care peste un milion sunt mai nasoi la pușcării. Domnul Drăgui, 9 luni de zile, probabil, structurile s-au încercat, au încercat să se coaguleze. Partidul Democrat Liberal a înțeles că mesajul sau practic strategia, discuția de dreapta, propuneri, pe proiecte de dreapta nu se poate face cu PSD-ul și a ieșit. În 9 luni de zile. Mi se pare o perioadă, A plecat PSD-ul, papa, că venea campania electorală, venea Mircea Joan în campanie. Revenim la ce discutam, nu? Eu zic că era normal ca Partidul Național Liberal să aibă o pierdere prin ieșirea din USL, pentru că au plecat la drum cu niște idei comune, cu proiecte, să zicem, cu toate că, practic, ruptura s-a datorat
neadoptării de către PSD a proiectelor propuse de PNL, pe zona de dreapta. Propunerile de la lansare economică. Sper că nu credeți treaba asta și e doar o declarație politică. Ar fi prea naiv să credeți asta. Nu sunt naiv, dar că sunt PNL-ul a plecat, vezi, Doamne, dintr-o dragoste față de popor, cum că Ponta și guvernul nu au făcut, domne, deci alea n-au luat măsurile de dreapta care ajutau poporul. Bă, le luați, nu le luăm. Bă, le luați, nu le luăm, plecăm acasă. De asta au plecat ei. Haideți, domnul Berca, ce dreacu vorbim aici? Au plecat că nu s-au înțeles la niște șmecherii pe acolo, la niște... Ce vroia Crin Antonescu, niște... Că cei care au plecat acasă sunt ăștia care chiar au crezut în doctrina lor. Da. Cei care au rămas și s-au manifestat și au trădat, da? Și discutăm din toate structurile, de la Tăricianu în jos. Păi numai trădători sunt, domnul Berca. Nu știu. Păi, vă spun eu, trădători de marcă. Da. O iau la PSD, ca să nu așa. La PSD, Cristian Diaconescu a plecat la Traian Băsescu după ce a candidat la președinția partidului. A văzut că n-a câștigat, a doua zi s-a dus la Traian Băsescu. Emil Boc a fost prim-ministru al României, dat de PDL. Da. A plecat la PMP, acum. Emil Boc? Da, cine? La fundație. La fundație, că nu poate să plece la partid, că nu-l dați afară. Nu vă faceți milă de el să-l dați afară. Hai să-l lăsăm la fundație. Tăricianu a fost prim-ministru de la PNL. Acum e susținut de PSD. La președinte al Senatului. Nu știu dacă e. S-a dumirit. Nu știm dacă e sau nu e. Habar n-am. Nu știu ce s-a întâmplat. Așa. Nu mai vorbesc de ministri, restul ăia alții. Stroie sau alții de pe la PSD. Deci ce vorbim despre... Discutam de cu totul altceva, domnul Drăgoi. Despre trădări. Discutam de o diluare, să zic așa, sau o diminuare. Nu, este o... Asta este normalitate. A votului electoral al PNL-ului. Da, și eu vă spun că era normal să se întâmple lucrul ăsta după ieșirea din alianța de guvernare. Berca, dintr-o incapacitate, e punctul meu de vedere, dintr-o dintr-o incapacitate politică a lui Crin Antonescu. De aia s-a dus la 15% sau la cât are PNL-ul acum, pentru că în mod normal și-a dat demisia și a avut restul, a făcut numai, cum să spun, dacă aș fi liberal activist, eu i-aș da cu roșii în geam lui Crin Antonescu. Te rog frumos să nu instigăm, pentru că au mai existat incidente. Roșii, cu mușcate. Au mai existat incidente și am văzut cum au evoluat. În condițiile în care tu ieși de la guvernare și devii un partid de opoziție, nu? Păi ar trebui să crești în opoziție, nu? Așa se întâmplă peste tot într-o țară normală. Ăla de la guvernare se erodează și ăla din opoziție, care e șmecher și tare, crește. Poate că ăsta a scăzut. Atât de dibaci politic este Crin Antonescu. Unde s-au dus atunci procentele Partidului Democrat Liberal? Că Partidul Democrat Liberal, principalul partid de opoziție, ca să spun așa, pentru că așa clamau, reprezentanții PDL, a ajuns sub primarilor PNL. Dând Gorj, și mă refer aici și a, ca să fiu pe gustul românului, la Bâlteni, la Aninoasa, da? Primari PNL care au susținut clar și pe față PSD-ul. Eu întrebam de procentele Partidului Democrat Liberal. Păi acolo s-au dus. Unde să se fi dus în altă parte? Că nu primarii PNL-ul, primarii liberali, nu s-au dus la... v-au furat dumneavoastră, democrat liberalilor, niște voturi și le-au dus la PSD? Nu. Și-au furat lor. Eu întrebam de procentele Partidului Democrat Liberal. Democrat Liberal, întrebam scuze, acum. Așa, acum. Ne-am lămurit care unde sunt ale PNL-ului. Care? Unde sunt ale PDL-ului? PNL-ului nu sunt nu știu unde sunt. Eu discut de 1% la Gorj, care este cu 2 puncte peste ultima campanie. Este cu ultima campanie la care am participat. Discutăm de 2012, în care am avut 10 și 11% și acum avem 12%. Da, un procent, un punct și ceva în plus. Dată, domnul Berca, e alt tip de alegeri. E alt tip de alegeri, dar până la urmă ne raportăm. Una este să ai niște candidați pe fiecare colegiu și să aibă fiecare dintre ei interesul să-și aducă votanții, și alta este să fie domnul Marinescu, dar care are un colegiu de câteva județe. Domnul Drăgoi. Și trece pe aici, mai salută. Cred că a fost... Ăla activistul de la PDL de rând, ăla trupetele, zice, bă, frate, pentru ce să trag eu care interesul meu? Nu am o statistică, dar dacă e să discutăm pe cifre, trebuie să ne uităm.
ce a însemnat prezența la vot în 2012, din punctul meu de vedere, ce a însemnat prezența la vot în 2014 acum. Da, acum în Gorj au fost 43-44% votanți. Nu mai țin minte cât a fost în 2012 în decembrie. Poate îmi spuneți dumneavoastră. Ca să putem să evaluăm corect. Tot pe aici, pe la 40 mai puțin, ceva. Dar atunci, cu foarte... Păi și atunci, 40, dacă cu, noi cu am adunat mai multe voturi ca în 2012, ce vă spune lucrul ăsta? Că am pierdut? Și la nivel național, la domnule, dacă vorbim de, de principalul partid de opoziție. Principalul partid de opoziție cu... De care e principalul? PDL-ul. Partidul Democrat Liberal. Da. Păi așa e. PDL-ul, așa s-a manifestat, fără discuție. Păi dacă sunteți principalul partid de opoziție, de ce nu absorbiți dumneavoastră PNL-ul? De ce vă duceți? Am avut o... De ce intrați în PNL? PNL-ul stă mai bine acum ca și procentaj. Nu, păi, am văzut declarația președintelui de la... Vasile Blaga, care discuta de o alianță. Alianță, da? O alianță până care discuta de o alianță. Dacă va discuta și de o fuziune. Așa se discută. Posibil ca partidul să două variante de denumire, da? Sau trei. PNL, PDL sau altfel. E, nu se știe. Acum mai e și argumentul istoric. Istoric. Bun. Luăm și pe ăla în seamă. PDL are câți ani? Îl cuantifici acolo în ecuația asta. Îl cuantifici în ecuația asta și vezi cât înseamnă argumentul istoric. Îl cuantifici pe ăla. Da. Dar eu vă spun, unde am pierdut? Da, am pierdut, e foarte clar, am pierdut prin scindarea în cele două bucăți, practic. Am rămas pe PDL-ul cu activiștii adevărați, din punctul meu de vedere, și au ieșit ceilalți care au creat PMP-ul. Până la urmă, e foarte clar că, făcând o proiecție înapoi, în momentul, să zicem, al congresului nostru de anul trecut, când PDL-ul era unit, da, putem să avem același procent, 18-19%, noi nu am pierdut. Înțelegeți? Deci sunt două cifre, 12 plus 6, 18, 19, care reflectă, deci partidul ăsta a pierdut, într-adevăr, dar prin desprinderea acestui partiduleț. Atât. În rest, oamenii, activistul de partid PDL e aici. Da, dar activistul ăla nu mai face parte din principalul partid de opoziție. Nu puteți să spuneți că sunteți principalul partid de opoziție cu 12% domnul Berca. Pe locul 3. Dar unde, care e criteriul după care vă arogați asta că sunteți principalul partid de opoziție? Care este o vorba de un mesaj care s-a vehiculat în campania electorală, fără discuție, da? Legat de tema asta tâmpită, că o să le trăiește. Domnul Berca, ce vă recomandă clar și concret? Mă înțelegeți? Că procente n-aveți păi cele mai multe din opoziție. Cât în campania respectivă exista un mesaj care excludea varianta ca PNL-ul să-și asume calitatea de partid de opoziție, da? Existau mesaje, existau aceste trădări care au existat. Era foarte clar că vine oricum, un alt partid și spune dacă eu nu înțeleg mare lucru din ce se întâmplă, bunica mea care are și ea drept de vot, cu atât mai puțin. Păi, eu nu mai înțeleg. PDL-ul este cel mai tare din opoziție. Crin vine și spune, nu, până pardon, urmă, nu PNL-ul. Fost, vine Traian Băsescu și spune, dori, băi, băieți, în jurul meu. Și eu mi-aș dori, n-am fost de acord toți trei că politica noastră e originală și că noi trei, în același timp, ne dorim da, să fie altceva. Dar toți au aceeași vrăjeală. Domnul Drăgoi, și doamna Udrea și domnul Crin și toată lumea au aceeași vrăjeală, Predoiu, toată gașca. Domnule, fără politică, noi am convenit că nu se noi poate. Noi ne unim în jurul ăluia care e mai bun. Noi lăsăm orgoliile la o parte. Domnule, am convenit că fără politică nu se poate. Da, bineînțeles. Am convenit că trebuie dar se schimbat poate fără mesajul politică... și, și chiar și activistul politic. Se poate fără politică așa. Din asta nasoală. De unde? Zic, asta zic și eu, schimbăm. De cacao. Da? Ok. Păi o schimbăm, dar când? De unde anul poate să mai ia PSD-ul niște procente, pentru că spuneam, are insuficiente acum. 37 e cam puțin pentru niște unde alegeri se? Prezidențiale. Păi să le ia nu, la ei în partid nu, pentru nu a le susține un viitor candidat. Poate la candidatul PSD-ului nu are 37 cât au cei 32 de pe lista PSD-ului. Poate acel candidat al PSD-ului, că e alt tip de alegere, alt mesaj, altă discuție, poate are 55.
Sau la fel de bine 20. Sau la fel de bine 20. 37 este, se referă la europarlamentare. Deși, încă o dată spun, toate partidele, inclusiv PSD-ul, are acest discurs de a lega alegerile europarlamentare direct de ceea ce se va întâmpla la alegerile prezidențiale. Păi, ce spune... Evident că doar la discurs, că oamenii Adrian Drăgoi, nu sunt tâmpiți. Spuneai ceva mai devreme, că oamenii, știți care este bancul? Mulți dintre oameni au votat primarul, da? Da. Primarul este cel care i-a scos la vot. Da. Ei, același primar o să fie votat și atunci când se votează absolut pentru prezidențiale. Tot primarul o să-i scoată la vot. Ce raționament duce atunci la ideea că prezidențiabilul de la PSD poate scoate mai mulți la vot sau pentru prezidențiabilul PSD, primarul poate scoate mai mulți de la vot decât a reușit să scoată acum? Păi e foarte simplu, după părerea mea, cunoscând politica din România. Politica din România se referă la avantaje pentru fiecare om care își aduce aportul, respectiv vorbind de primari. Primarul vrea de la un guvern niște bani, să zicem, să nu o luăm personal, o luăm instituțional. Până, domnule, vreau să fac niște investiții în comună, nu știu ce. De cine depinde toată tărășenia asta? De putere, nu? Putere care, dacă ai președintele, s-ar putea să ai... Ai și parlamentul, evident, că nu sunt alegerea noastră parlamentare, așa că s-ar putea să fie puțin mai convingătoare treaba pentru toamnă la președinție. În momentul în care ai guvern, președinte, parlament, omul ăla care te ajută s-ar putea să aibă un avantaj mai mare decât la europarlamentare, care ce avantaje are. Adică spui tu că o să doar fie așa de declarație de loialitate. Că o să fie o mobilizare mai mare la prezidențial. 100%. Mai mare decât am văzut acum în județul Gorj, unde s-au plimbat mai toți miniștrii din cabinetul Ponta. Bun. Nu știu dacă se poate să mai aducă niște premieri de prin afara țării. N-am fost aici în campania electorală în Gorj, așa. Dar vreau să întreb și eu, ok, am citit astea, am văzut că s-au plimbat, a venit premierul cu miniștri, așa și își fac campanie oamenii, care e problema? Prin școli. Da, eu întrebam, de unde... Nu școli, asta nu știu dacă în școli. Dacă mai mare altar, decât s-a făcut. Berga, stați un pic, că eu nu sunt apucat de nimănui. Dar vreau să spun că nu e nicio problemă că a venit două așa. Zile înainte. Domnul Berca, încă o dată. Deci dacă, un guvern care a încălcat legea. Păi dumneavoastră, spuneți că susțineți o normalitate. Da? Faceți reclamații, domnule, asta e normalitatea. Foarte știți bine ce atunci. Ce a răspuns biroul electoral județean? Biroul electoral. Că faceți că încălca legea, nu? 2 faceți la parchet. La afiș, faceți păi la parchet, urmează, încălca legea. S-a dus. Păi atunci, ce da, vorbim deci despre asta? Până nu se dă o sentință, nu mă interesează. Eu ce văd? Da, așa au hotărât să facă campanie, venind cu guvernul aici, foarte bine. Care e problema? Că a făcut în școli, nu știu, habar. Chiar nu știu, realmente, nu că... Este o plângere, deci chiar nu se știu. Judecă, se judecă, vom vedea. Faceți plângere, vom vedea. Vi se dă un rezultat, asta. Vom vedea. Da. Dar domnule dincolo Berca, de asta, și contează cum își face fiecare campanie. Da. Domnule Berca, de unde mai ia PSD-ul niște procente? Pentru că are nevoie de niște procente, ăsta este și motivul pentru care... a încercat să aducă înapoi în USL, să spunem, Partidul Național Liberal. Știți care e treaba? E treaba lor, de unde mai ia. Eu vă spun că, din perspectiva mea, nu mai au de unde. Teoretic de unde ar mai putea, deci mai sau de matematic unde. De unde nu ar mai putea unde. Lua. Matematic. Adică, teoretic, nu matematic. Că matematic poți să spui că eu pe dar nu mai au de unde. Da? De ce este întristarea asta? Sau de ce a fost întristarea asta după scăderea bruscă, așa, în 24 de ore a exit poll-urilor, la de la 41, 42, 43 la 37? Sunt niște cifre, dar acum discutăm, nu mai discutăm de 7.400.000 de alegători, de electori, discutăm de 1.900.000, pe care PSD-ul a reușit cu chinuri, cu... un cost al acestei campanii, din punctul meu de vedere, exorbitant, a reușit să-i ducă la vot.
să-i ducă, să-i convingă. Am văzut cum au reușit să-i ducă la vot. Așa. În deci anumite eu zic că nu mai au de unde. Cu papuci și bere. Cu și bere, exact. Și acolo am făcut în comuna Baia de Fier. Foarte bine. Vă doresc succes. Da. Am făcut plângere peste tot unde am găsit situații în care legea, așa cum o înțelegem noi legea, dar noi o înțelegem așa cum scrie alb, negru pe alb. Ca afișul, dacă scrie că e 30 cm, trebuie să fie de 30 cm. Nu că dacă e 32, da, bun, e 32, dar nu influențează electoratul. Sau că de fapt ăla când a făcut acolo, când s-a făcut la Bălteni, în școală, da, practic pe terenul de sport, era terenul de sport, nu era școala. Era terenul de sport, a școlii, dar nu era școala, domne, era terenul de sport, domne. Da. Mă înțelegeți? Și aici să știți că era o pomană electorală. Aici la în biserică. Curtea bisericii. Păi, da. Și părintele, vedeți, e un părinte nu, acolo. Nu, acolo este acum nu e un părinte, nu, care, da, e domnul Costoiu care se duce merge în altar. Să se ca să în altar. De era, și părintele intrase înainte cu, știți, să dau o părtășanie ceva. Dar vreau să zic că părintele, nu, v-a agresat colegii. Cameraman, exact. Da, v-a agresat. Nu ai voie pe biserică. Nu ai voie în curtea bisericii. În curtea bisericii. Ce să cauți în curtea bisericii? Ce să cauți în curtea bisericii? Corect. La o acțiune da, la pomană. Organizată. Era pomană. Nu era pomană, era, nu era, pomană, era, era o acțiune da. Organizată din banii publici. Adică din banii primăriei și a trebuit ia uite aici, domnul Călinoiu, îl vedeți? E acolo. Jurnaliștii. E acolo domnul Călinoiu care era la servici de fapt. Spiciu. Domnul Călinoiu era la de servici, dar era în campanie. Da, era în timpul serviciului. Și acesta era este preot. La ora 10 dimineața. La ora 10 dimineața domnul Călinoiu acolo în mod normal să vedeți, ar trebui să fie la un Consiliul asistat Județean. Social săracul cu gura era plină la... care spunea noi suntem și noi pe aici. La acea pomană electorală. Fuseseră cu o zi înainte și la Bălteni. Nu mai avem timp însă pentru imaginile de acolo. Credeți că dreapta va reuși să scoată un candidat care într-adevăr să stea cel mai bine în sondaje sau orgoliile nu, eu sunt convins, vor sunt convins împinge că dreapta în față... va da președintele în 2014. La dreapta sunt convins. Întrebam de mea. Candidat. Și v-am spus. De candidat și evident, dacă dă președintele, clar că găsește și candidatul. Și Partidul Social Democrat? Partidul Social va merge cu Victor Ponta? Se va bate, cum știe să o facă, va încerca să găsească soluții. Poate că la un moment dat Victor Ponta se gândește dacă e săriște sau nu și pune pe altcineva, rămâne de văzut. Cum evoluează lucrurile, cum e sondajele, cum... Asta știți că Adrian, fac voi... o glumă, nu pot să mă abțin cu, spune domnul Berca, că poate candidează, poate pune pe altcineva, asta e ca pe aia cu plagiatul, știi, pune pe altul să candideze și iese el președinte, da, nu, nu știu dacă va fi, acum ține de el, își face un calcul politic, în momentul ăsta stă cel mai bine în sondaje, colegii lui în frunte cu Dragnea, Liviu Dragnea, îl vor... În teritoriu, dacă întrebi stânga-dreapta, în rândul poporului PSD, vorba lui Oprescu, cam 99,9% îl doresc, candidat. Acum ține chiar dintre de el PSD-ști. Și de calculul politic. Da, bineînțeles. Ține de calculul politic pe care și-l face. Și evident, calculul politic ține de tot ce se poate aduna în turul 2. Dar cred că are foarte mari șanse. În momentul ăsta... ca să zic așa, într-un comentariu fotbalistic, e pe greșeala adversarului. Nu. Cred că trebuie să facă mare efort. Evident, va fi o campanie. Cum o... Și dreapta? Dreapta este momentul ăsta, cel puțin candidat în momentul ăsta... deja cunoscut sau o să scoată din Joben pe ultima sută de metri? Eu cred că va ieși cu un candidat cunoscut, dar dacă nu își bagă mințile în cap, nu o să aibă nicio șansă. O să vedem ce se mințile va în cap întâmpla. Însemnând să fie puțină coerență, nu numai demagogie din asta. Ne iubim, dar de fapt ne dăm în cap. Eu asta văd în partea dreaptă. Partea stângă, disciplinată, frumos, Ponta în frunte, pac, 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 ajung în toamnă. Ăștia se ceartă până în noiembrie, până în
înainte de a pune ștampila, se ceartă. Eu zic că o să aveți o mare surpriză. Ăștia, iertați-mă, nu mă refeream la dumneavoastră. Stânga am văzut foarte disciplinată, am văzut cum reușește să-și convingă alegătorul prin școli, prin biserici, prin cimitire, oriunde, numai să găsească alegătorul pe care să-l convingă să meargă la vot. Nu mai avem timp, din păcate. Vă mulțumesc că ați acceptat invitația noastră. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru atenție. Ne revedem mâine seară la aceeași oră. Rămâneți alături de Tele3. Imediat urmează jurnalul. Numai bine! Bună seara, bun găsit la jurnal. 9 tineri au ajuns în atenția oamenilor legii după ce la domiciliile lor au fost găsite droguri. La unul dintre suspecți, procurorii au găsit și materiale pirotehnice. A consumat droguri? Ce a făcut? Pentru ce v-au luat? Stai liniștit, Rând pe rând, cei 9 tineri au fost aduși la audieri în fața procurorilor de la Direcția de Investigare a Infracțiunilor de Crimă Organizată și Terorism.